Livian de la Puterea Dragostei este acuzat de către Andreea Pirui că el ar fi publicat clipurile compromițătoare cu Bianca, fosta lui iubită, motivul fiind unul halucinant. Andreea Pirui de la Puterea Dragostei aduce acuzații grave lui Livian, concurentul de care a fost îndrăgostită la începutul competiției. Blondina susține că Livian a fost cel care a publicat clipurile video cu Bianca tocmai pentru a avea un motiv să se despartă de ea, susțin Rea și Tina. Ei bine, dacă este să analizăm situația și comportamentul lui Livian, pare imposibil să fi făcut acest gest, mai ales că iubirea lui față de Bianca este una evidentă, el fiind și cel care a sprijinit-o cel mai mult în aceste momente grele de după publicarea imaginilor de pe vremea când făcea chat alături de fostul ei iubit. Pe de altă parte, Nelson Mondialu are o altă părere. El susține că știe cine a făcut publice clipurile, că ar fi vorba despre două fete din Casa Puterea Dragostei. Iată ce spune Nelson Mondialu. Au fost făcute noi dezvăluiri halucinante despre trecutul Biancai. Cine a făcut publice filmulețele compromițătoare cu Bianca Comănici? Tatălui Livian de la Puterea Dragostei, Nelson Mondialu, a făcut o dezvăluire neașteptată. Nelson Mondialu susține că știe cine a făcut publice videoclipurile compromițătoare cu Bianca Comănici, fosta iubită a fiului său. El a făcut o comparație între Bianca și Maria Magdalena, după ce susține că a visat-o împreună cu Livian. Deși s-a opus de multe ori acestei relații, Nelson sare în ajutorul brunetei. În ultimul videoclip postat pe pagina sa de YouTube, Nelson susține că știe cine sunt persoanele implicate în publicarea filmulețelor indecente cu Bianca. Nu e nici prima, nici ultima. O să mai fie. Copilul meu vrea să facă pace peste tot în emisiune. Uitați, Mr. Livian, toate păcatele Biancăi le lua în cărca lui. Aceste filmulețe care au apărut pe YouTube au apărut după ce știu de ele două, nici nu le pot numi jafuri de oameni, doi concurenți din emisiune. Filmulețele erau făcute de mult pe un site rusesc unde poți să te abonezi. Știu sursă sigură. Site-ul aveau ele, ele sunt pe invers. Eu chiar am videoclipuri cu ele. La Puterea Dragostei există un cuplu pe invers, încă nu le pot da numele. Sunt două concurente care fac chat. Multe persoane cu care s-au cuplat au făcut videouri împreună, a mărturisit Nelson Mondialu. Într-un final, el a declarat că atunci când va dezvălui cine sunt aceste două fete, nimeni nu se va aștepta. Tatălui Livian nu a menționat însă când se va întâmpla asta. Mai mult decât atât, el i-a transmis un mesaj Biancăi. I-a spus că o așteaptă acasă. Te iubim, Bianca, nu ești prima femeie care a greșit. Din ziua în care a plâns Biencuța, voi nu știți ce a fost atunci.